Salut, Milian de la Banarțink aici. Astăzi vă arăt cum puteți să vă rezolvați cea mai enervantă eroare pe versiunile mai noi de Windows Server, adică 2022 și 2025, și anume asta cu o măsură de precauție. Următorul cont a fost blocat pentru că au fost prea multe încercări de login și parolă și de schimbarea parolei și prostii de genul. Asta de ce apare? Este o setare în Windows la Security Settings care, dacă după 10 încercări de parolă de a băga parola, userul nu se poate loga sau și că se și loghează și după aia mai greșește 10 ori sau se încearcă o tentativă de brute force asupra VPS-ului, Windows automat blochează chestia asta. Bun, haideți să vă arăt cum putem să dezactivăm chestia asta ca să nu mai trebuiască să ne conectăm din VNC, da? Hai să ne logăm și noi pe un VM cu Windows. O să mă loghez pe al meu personal pentru că vreau să fac pentru tutorial. Ok. Așa. Căutăm aici Edit Group Policy. Îl deschidem. Mergem la Computer Configuration, Windows Settings, Security Settings și aici mergem la Account Policies, Account Lockout Policy și după cum vedeți la mine este pe 0, la voi o să fie așa, o să fie pe 10 și o să scrie așa: Account will lock after 10 invalid logon attempts. Ok, pur și simplu editați și puneți chestia asta pe 0, da? Puneți 0 frumos aici, dați apply, dați ok, o să vă dea să confirmați o chestie. Haideți că fac și eu ca să vedeți și voi, dați, dăm aici 10, dăm apply, o să apară asta, ok, și mai să dăm 0, apply, ne se spune despre setările care se vor schimba, dăm ok și asta a fost tot. Așa ați rezolvat poate cea mai enervantă eroare și eroarea pentru care v-ați acuzat providerul de hosting, probabil, sper că nu, cum că ar fi din cauza lor sau chestii de genul. Ok, eu am fost Emi și sper că v-am ajutat cu acest tutorial. Emi sau Milian, cum mă știți toți, Emi69. Urmează și alte videoclipuri care să vă ajute pe voi pe acest canal. V-am salutat!